tuturor și bine ați venit la o nouă lecție de 5 minute de mate cu Andreea Cristi. Astăzi vom discuta despre determinanți. Vom calcula prin două metode și vă alegeți voi metoda care vă e cea mai favorabilă. Pentru că știu că la școală unii profesori predau o metodă, alții altă metodă și am zis că mai bine să ne explic pe ambele ca să le cât mai simplu. Nu o să ne plim pe partea teoretică, o să stăm direct pe exemple astăzi. Și începem cu un determinant de ordin 2. Dacă A ar fi de formă 2 minus 3, 4, 5, determinant de A s-ar calcula pe diagonală, da? Li se calculează 2 ori 5 minus 3 ori 4, adică 10 minus cu minus de aici ne dă plus, 3 ori 4, 12. Și ne dă 22. Deci dacă tot am zis, am zis că nu vă dau parte de reguli, dacă am determinant de A de formă A1, A2, A3, A4, deci se mulțesc pe diagonală. A1 ori A4 minus A2 ori A3. Să fiți atenți la semne, da? Cum s-a întâmplat aici minus, minus și mi-a dat plus. Chiar dacă e foarte simplu, vă puteți încurca la așa ceva și nu mai vă punctează deloc. Să zicem că avem o matrice de ordin 3 acum. Aici să fie puțin mai întortocheat. 3 minus 1, 2, 4, minus 2 și 5. Să zicem că asta e determinantul nostru. Și facem prima metodă cu regula triunghiului. Da? Deci hai să scriem așa. Hai să calculăm direct determinantul ca să nu scriem mai multe ori. Deci avem determinant de A. O să scriu aici că îl facem cu regula triunghiului. La regula triunghiului se calculează așa. Se iau elementele de pe prima diagonală, se înmulțesc. Deci avem 2 ori minus 1 ori 5 plus. Avem diagonala asta. Pe lângă diagonală se formează două numere, 1, 2. Acestea se înmulțesc între ele și cu numărul de aici. De asta se numește regula triunghiului. 1 ori 2 ori 4 plus. După, suntem tot pe prima diagonală. Luăm următoarele două numere de lângă diagonală și le înmulțim cu numărul de aici. O să aveți așa o îmbătătură. Avem 3 ori minus 2 ori 0. Minus. După, scădem. O să scriem cu altă culoare și să încerc să șterg ce am pus eu pe aici, ca să se înțeleagă. Scădem a doua diagonală. Asta adică și avem 0 ori minus 1 ori 4 plus elementele de pe a doua diagonală. 3 ori 1 înmulțit cu 5 plus elementele celelalte. 2 ori minus 2 ori 2. Ne dă. Avem minus 10 plus 8 plus 0 minus 0 plus 15 minus 8. Ne dăm minus 2 și aici rezultatul este 7, adică minus 7 și ne dă minus 9. Și același determinant o să-l facem și cu SARS. O să încerc eu să scriu scriem tot aici. Încerc să șterg ce avem aici și facem cu SARS ca să nu fie mie greu să copiez. Ține minte că mi-a dat minus 9, da? Ca să nu încurc. Scriem aici mic un minus 9.
La regula lui Sarus, acum rezolvăm cu regula lui Sarus. Sarus. Se copiază primele două linii aici. 3 minus 1, 2. Și cum vom calcula? Se iau elementele de pe prima diagonală, astea de aici și astea de aici. Adică 2 ori minus 1 ori 5 plus 3 ori minus 2 ori 0 plus 4 ori 1 ori 2 minus se scad elementele de pe a doua diagonală, adică acestea. 0 ori minus 1 ori 4 plus 2 ori minus 2 ori 2 plus 5 ori 1 ori 3. Și ne dă minus 10 plus 0 plus 8 minus 0 minus 8 plus 15. Ne dă desigur tot la fel, minus 2 minus aici este 7 și este tot minus 9. Cred că vi s-a părut puțin mai logică metoda aceasta. Într-un fel, eu tot v-aș sfătui să o folosiți pe aceasta, deși sunt profesori care predau regula triunghiului, pentru că vă puteți încurca când ne mulțiți acolo. Ok. Rămâne atât pentru astăzi. Ne vedem la următoarea lecție de mate. Toate cele bune vă doresc!